Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, astăzi vă aduc aminte cât de puternici sunteți. Minunați, magnetici și creatori. Da, creatori. Voi vă creați singuri viața și destinul. Bun. Citirea va fi una colectivă, generală. Vă rog să luați doar mesajele care vă ajută în buna desfășurare a vieților voastre. Vom începe cu un mesaj de la cărticelele Oracol. Cei care mă urmăresc astăzi au o vibrație, simt o vibrație a binelui. Indiferent de provocările pe care le aveți, dragilor, să știți că sunteți bine. Astăzi eu coc tot ce este de făcut, de copt pentru zacuscă, pentru prosperitate. Și așa mi-e o poftă, e bine, este element de toamnă, de culesere colta. Sunteți bine, sunteți pe mâini bune, aveți protecție. Ia uitați, perspectivă și noi începuturi. Nu le-am văzut. Da, ați văzut că fac totul întotdeauna în lentila camerei. Aș putea să mă filmez și pe mine, dar ar fi despre mine. Cine știe, poate în viitor. N-aș vrea să schimb atenția de la mesajele pe care le transmit către mine, bluza roșie cu care poate mă îmbrac sau rujul pe care îl folosesc. Sper să înțelegeți ce vreau să spun aici. Contează mai puțin. Contează mai mult sufletul vostru. Și iată ce are sufletul vostru aici. Perspectiva unui nou început sau perspectiva voastră creează de fiecare dată noi începuturi. Creatori ce sunteți voi, nașteți lucruri noi. Noi, dragilor, suntem perspectivă divină, unică și originală, manifestată în planul fizic. Toți suntem. Absolut toți suntem. Același lucru, esență pură divină, conștiință supremă. Evident, propagată în planul fizic la nivel mai mic pentru a experimenta viața. Viața este doar despre iubire. Că o trăim în zilele noastre așa este o altă discuție care evident că are o explicație profundă. Însă datoria noastră este să trăim în permanență în echilibru, datoria noastră față de noi înșine, căci din echilibru de acolo vin lucrurile bune. Vedeți că totul în corpul nostru este creat pe cifra 2. 2-ul este o energie feminină. Dacă ar fi să ne raportăm la creația în sine sau la Dumnezeu, cum îi spunem noi, atunci ea are energie feminină. Știu că poate suna ciudat, însă 2-ul naște, nu 1, nu masculinul. Vedeți, palmele au două perspective. Avem nasul cu 2 nări, 2 ochi, 2 plămâni, rinichiul are formă de 2, totul, avem 2 mâini, 2 picioare, 2 emisfere cerebrale, 2 urechi, etc. Da? Asta înseamnă că noi suntem creatori. Asta înseamnă că destinul vostru e în mâinile voastre. Și știți clar că eu vorbesc cu sinceritate și nu vă servesc iluzii. Iubire, plan material, plan emoțional și sănătate, să spunem. Asta a vrut tot aici să iasă. Iubire, plan financiar, material, sănătate. Mai am aici de pus una și aici. Iubire, un nou început. 9 de spade și pajul de monede. În primul rând simt o teamă de început nou. Un final de drum și un început de drum. Dar nu aveți garanții. Nu aveți garanții.
Dacă vă gândiți la cineva, vine cu o ofertă către voi, dar deși este una serioasă, nu puteți vedea pe deplin modul în care se aranjează lucrurile. Va trebui să aveți încredere și să vă asumați riscul necunoscutului, iar acest lucru vă înspăimântă. Însă modul în care vă veți raporta voi la această poveste, perspectiva voastră, va crea realitatea, modul în care se va desfășura relația. Unii dintre voi sunteți aproape de un sfârșit și vă este teamă de acest nou drum pe care ați intrat acum, în care s-ar putea să fiți nevoiți să vă purtați singuri de grijă sau să învățați cumva viața de unul singur, însă evident că nu veți rămâne singuri, ci din nou perspectiva prin care vă veți raporta la acest nou început va crea noua voastră viață. Unii dintre voi s-ar putea să primiți sau să fi primit ceva declarații de iubire de la cineva mai tânăr ca voi și pentru faptul că este mai tânăr să vă înspăimânte așa un pic gândul că societatea ne învață că trebuie să fie bărbatul mai mare. Eu spun că sufletul nu are vârstă. Nu contează vârsta, contează sufletul. Sufletele toate au aceeași vechime, căci de la origine încoace toți am venit odată. Unii dintre voi sunteți îngrijorați pentru faptul că cineva din familia voastră, mai tânăr decât voi, vrea să plece într-o nouă călătorie, are un nou început, posibil unul dintre copiii voștri sau singurul copil vrea să meargă pe drumul lui, să plece și vă înspăimântă puțin grijile, vă înspăimântă puțin gândul că nu-i veți mai fi alături. Am văzut o carte, Soarele. Aveți absolut 0 motive de îngrijorare, ca să folosesc cifra nebunului. Începutul pe care îl aveți în față este unul extrem de bun. Extrem de bun. Dacă vă gândiți că cineva de lângă voi este imatur sau că trebuie să scoateți cuvintele de la el cu cleștele sau acțiunea sa este una mai domoală față de modul în care voi ați face lucrurile, vă îngrijorați degeaba. Perspectiva voastră, din nou, va da direcția relației. Dacă veți avea încredere și vă veți alinia cu sfera aceasta de a încrederii, a speranței, că lucrurile toate funcționează în favoarea voastră, atunci nu aveți de ce să vă temeți. Avem 9 de monede aici și pajul de cupe. Unii dintre voi, într-adevăr, ați cunoscut pe cineva și sunteți puțin îngrijorați că lucrurile poate merg mai încet sau poate merg prea încet sau unii dintre voi sunteți îngrijorați că sunteți singuri. Și ce faceți cu singurătatea aceasta? Păi, în primul rând, nu veți rămâne pentru multă vreme singuri, pentru că aici văd că trebuie să dobândiți așa această independență și să fiți bine cu voi înșivă, pentru că în curând apare cineva în viața voastră cu mesaje de iubire și va fi un început solid, stabil, cinstit. Alții dintre voi vă întrebați dacă persoana de care v-ați separat voi este singură sau dacă este într-un fel de aranjament. Unii dintre voi vă gândiți la persoana pe care voi o iubiți și vă întrebați dacă ea este bine. Unii dintre voi vă gândiți la acest aspect dacă ea este bine pentru că voi nu sunteți. Este, să știți că aici un început foarte bun pentru voi, dar în care va trebui să aveți încredere. Poate vi se pare că omul de lângă voi, cu care posibil să fiți într-o relație, este instabil sau poate mai imatur ca voi. Iată, apare și pajul de bâte. Da, posibil să fie așa, dar să știți că toată această energie de paj la un loc înseamnă voință, înseamnă că vor să facă acest lucru. Primiți chiar mesaje.
unii mai pasionale, unii mai romantice, unii poate mai scurte, dar cineva vă bagă în seamă, primiți vești. Iar alții dintre voi, evident că sunteți îngrijorați pentru că veștile nu apar. Ia să vedem de ce nu apar veștile aici. Sunteți în separare. Ăsta e răspunsul. Și atunci nu știți ce se întâmplă. Vă simțiți abandonați. Unii dintre voi ați avut un început așa frumos și dintr-o dată tăcere. Iar alții dintre voi sunteți separați și vreți să știți dacă începe din nou relația aceasta. Potențialul este major pentru toată lumea. Sunteți bine, am început să spun că veți avea prosperitate și vitalitate și avem soarele aici. Dacă sunteți acum singuri, este pentru că este necesar să vă schimbați modul în care percepeți, modul în care vă găsiți voi într-o relație, modul în care vă vedeți valoarea voastră pentru acest nou început. Acest nou început poate fi fie cu persoana la care voi vă gândiți acum, fie cu cineva nou. Aici intuiția îmi spune că este cineva nou, dar nu se exclude nici faptul unei reluări. Însă dacă veți relua o conexiune, atenție că vă veți duce cu frică în conexiune. Și atunci, din frica aceasta, da, frica care este o frecvență, o perspectivă, noul început va fi la fel ca cel care s-a terminat. Deci fiți cu băgare de seamă aici. Pe plan material, aveți o constrângere de natură financiară, cineva vă forțează sau gândul vostru vă forțează să fiți așa chitiți pe planul material. Văd aici o transformare foarte mare, văd aici că închideți un ciclu financiar, închideți o serie de neajunsuri pe care le aveți. Da, pentru casă, aveți nevoie de bani pentru casă, însă veți obține resursele materiale aici de care aveți nevoie. Unii dintre voi aveți nevoie pentru copiii voștri de niște bani și vă este teamă că s-ar putea să-i folosească în direcții mai puțin favorabile lor. Iar unii dintre voi simțiți că sunteți singurii care lucrează în această direcție pentru familie. Într-o altă ordine de idei, la serviciu s-ar putea să fie acolo cineva care vă dezavantajează financiar. Posibil o femeie, aveți grijă la o energie feminină, nu numai la o femeie, care s-ar putea să facă lucrurile astfel încât voi să nu fiți recunoscuți pentru meritele voastre pe deplin. Vă văd într-o poziție ușor vulnerabilă aici, dar văd și că lucrurile se pot rezolva. Unii dintre voi veți avea sprijin de la o femeie pentru a depăși obstacolele de natură financiară pe care le aveți aici. Iar alții dintre voi sunteți într-un serviciu toxic pe care îl puteți încheia fără probleme pentru că vă găsiți un nou serviciu clar care să fie avantajos pentru voi. Mergeți cu încredere mai departe. Iată, nebunul. Da, puteți să vă obțineți tot ce vreți. Unii dintre voi sunteți într-un parteneriat toxic, dacă aveți nevoie dacă vorbim despre afacerea proprie, prin care puteți să reluați termenii contractuali și să o luați fiecare pe calea proprie pentru că veți avea succes chiar și așa. Dacă vă doriți un serviciu nou, atunci acesta poate fi obținut cu foarte mare lejeritate pentru că aveți experiență, știți ce aveți de făcut. Dama de monede vorbește despre abilități, ea are abilități, este meticuloasă și este foarte pragmatică, deci veți avea foarte mult succes în obținerea unui nou serviciu. Iar dacă vorbim despre datorii aici, aveți ocazia să le încheiați cu un sprijin din partea unei energii feminine. Dacă vorbim despre un colectiv care vă înconjoară și relația a fost toxică sau aveți ceva conflicte acolo, atunci acestea se vor termina. Dar este nevoie de blândețe și de fapte. De fapte, să dovediți cu fapte sau nu neapărat să dovediți, ci să discutați concret anumite aspecte. Cavalerul de spade vorbește aici despre a discuta despre gândul meu. Gândurile voastre, să știți că au fost toate aici cumva predominant
direcționate în sfera aceasta a planului material și este nevoie să luați un pic de acțiune, să vă gândiți foarte clar despre ce este vorba. Am spus într-o citire săptămâna aceasta că este perioada în care Mercur trece în balanță. Balanța este un semn de aer, evident, și vorbește despre relații, despre ceilalți. Și atunci trebuie să le spuneți clar celorlalți care vă este valoarea, pentru că asta este o carte de pământ, de taur, pentru ca ei să vă respecte. Trebuie să impuneți un respect. Diavolul este semnul Capricornului și Capricornul impune respect, este o caracteristică a sa. Și 4 de cupe vorbește despre o supărare, da? Ați fost supărați, vorbiți despre supărările voastre. Dacă vreți cu angajatorul, mergeți și spuneți, asta este valoarea mea, vreau o negociere, pentru că o veți obține. Dacă vorbim despre un nou serviciu, puneți clar pe hârtie, negociați exact cât vă doriți, evaluați-vă voi singuri munca, pentru că ceea ce veți gândi voi acum și ce obțineți acum va fi de lungă durată. Adică semnați contractul pe un salariu, cam acolo se vor duce lucrurile o perioadă destul de lungă. Iar starea voastră emoțională acum de sănătate este una de conflict, da? Ați avut conflict și trădări din partea apropiaților, văd aici, pe semne că aici, da, în sfera relației este o legătură cu starea voastră emoțională. Unii dintre voi posibil să fie avut un sfârșit, da, ceva abrupt, ceva brusc, ceva neașteptat s-a petrecut în viața voastră. Și atunci vă certați așa, sunteți supărați, sunteți mânioși. Asta este o furie. Este o furie aici, dar furia pe care o simțiți voi acum, să știți că o direcționați către voi înșivă. Uitați, e aceeași carte. 9 de monede cu 9 de monede. O direcționați către voi și pentru că o direcționați către voi, vă faceți rău. Vă acuzați, credeți că din cauza voastră lucrurile s-au întâmplat sau cineva vă acuză că din cauza voastră s-a întâmplat. Pentru că tu ai fost de vină, este ce aud. Aici mai văd și că ați avut sfătuitori, ați avut oameni în jurul vostru care au vorbit. Au vorbit și s-au băgat în relație și cumva este nevoie ca voi acum singuri, da, perspectiva voastră să schimbe aceste lucruri. Fie nu îi luați în seamă și treceți peste, fie să vă faceți dreptate singuri. Și vă veți face dreptate singuri aici. Unii dintre voi s-ar putea ca să primiți un diagnostic neașteptat în legătură cu ceva probleme intestinale, la stomac, la intestinul gros, intestinul subțire, tranzit, dar se poate rezolva. Da, se poate rezolva. Ceva neașteptat în zona aceasta medicală. Cavalerul de spade, din nou se repetă, iată, energia aceasta. Este nevoie să spuneți, este nevoie să vorbiți. Unii dintre voi ascundeți niște dureri acute care se pot transforma în ceva cronic, să știți, în legătură cu stomacul vostru, vă doare stomacul și este bine să mergeți la medic, să vedeți despre ce este vorba. Iar alții dintre voi este bine să vorbiți, da, să faceți lumină aici în povestea asta cu conflictul, pentru că acest conflict la nivel de spirit vă dăunează, vă slăbește câmpul. Vedeți aici, femeia asta este îmbrăcată în alb și energia noastră, da, este lumina, este albă, vă slăbește câmpul, îl întretaie, dar clar aici în zona stomacului, în zona plexului solar, va slăbi și încrederea în voi înșivă și fizic, în zona plexului solar aici,
La nivel de stomac văd ceva provocări. Și se confirmă 5 de bâte cu 5 de bâte și 2 de monede. Nu mai oscilați, nu mai stați pe gânduri. Dacă sunteți într-un conflict, am impresia, am senzația puternic că voi sunteți cei care ați lăsat de la voi sau care nu iau acțiune, da? Cumva aveți un mod așa mai diplomatic de a vă certa, știți? Părăsesc conflictul ăsta prin a mă retrage, dar conflictul rămâne activ. Puteți dezamorsa acest conflict prin cuvânt, ca balanța, diplomat. Există căi de a ieși din povestea asta în care sunteți încurcați aici, diplomat. Clar diplomat. Și aveți soluții. Bun, iau o cărticică, uite astea, ca energie generală. Ca sfat general, da? Mazărea, comunicare. Am vorbit mai devreme, încă mă amuz că vorbesc și apoi se întâmplă. Comunicarea. Și am spus cu empatie mai devreme, peștii și poate în scris să aveți de făcut treaba asta. Dacă aveți de negociat salariul, da, în scris, dați pe mail să rămână înregistrat. Vorba trece, da, ce e scris rămâne. Dacă vorbim de această dinamică de relație aici, atunci posibil ca ruptura să se fi produs brusc în scris sau neașteptat așa, după o zi pe alta și va ține foarte mult de ceea ce spuneți acum și gândiți perspectivă să recreați un nou început foarte bun pentru voi. Iar dacă vorbim de sfera aceasta a sănătății, este foarte important să lămuriți acest conflict cu ceilalți, folosindu-vă de energia balanței și a peștilor, să știți, care spune empatie, înțelegere și a celorlalți. Stăm față în față și găsim un numitor comun, da, diplomat. Ca semne astrologice aici avem așa, Berbecul, Peștii, Vărsătorul, Soarele, respectiv Leul, Săgetătorul, Gemenii, Fecioara și Taurul. La serviciu sau planul material avem Scorpionul, Gemenii, Peștii, Berbecul, Taurul, Scorpionul și Capricornul, iar aici avem Capricornul, Leul, Gemenii, Fecioara, energie marțiană, posibil Berbec, posibil Scorpion și Leu. Hai, sunteți pregătiți să fiți uimiți? Iată, mi-a ieșit cheia. Deci cheia este la voi. Modul în care voi vă veți raporta la situația curentă în care vă aflați va crea un nou început în iubire. Cineva a lăsat amprentă în sufletul vostru, dar și voi în a lor. Și atunci este foarte important să vă raportați la experiența voastră anterioară și la familia voastră așa și la multe lucruri din trecutul vostru pentru a învăța din experiența proprie, căci voi sunteți creatorul și voi aveți cheia către fericirea sufletului vostru aici. La nivel de bani, bucurie vine și avem aici un palmier care înseamnă vacanță și paradis și mai avem ceva care scrie, cât de mic scrie, dorințele devin realitate. Asta scrie. Dacă vă doriți un serviciu nou, veți reuși. Dacă doriți o negociere, veți reuși și veți fi bucuroși. Iar la sănătate, aveți probleme cu aciditatea în corp, Peștii, oboseală, ceva pe sistemul limfatic,
să vă protejați, da, de oboseală, iar ăsta este mărul cunoașterii și asta înseamnă iubire necondiționată. Conflictul prin care treceți voi acum are nevoie de iubire necondiționată ca să treacă peste, să se aplaneze, să se dizolve. Asta înseamnă în felul următor, da, dacă vă certați cu cineva, nu o să stați acolo să vă dea cu buta în cap, dar printr-un argument diplomat și înțelept, veți atinge inima oamenilor cu care vorbiți, chiar dacă nu vor recunoaște în acest moment, să știți că va lăsa reverberații tot ce faceți voi acum și veți depăși. Veți primi în viitor chiar și scuze pentru ceea ce se întâmplă acum. Cam atât, dragilor, mult spor, multă iubire vă doresc, multă sănătate, să fiți bine și să ne auzim, reauzim sănătoși. Vă îmbrățișez, pa, pa!